Grădină. Margareta și Faust la braț, Marta și Mefistofel trec și se întorc plimbându-se. Margareta. Ah, vreți să mă scutiți, nu-mi cape îndoială. Îngăduința dumneavoastră îmi dă sfială. Un călător obișnuit astfel să facă, din gentilețe multe cu vederea să le treacă. Știu bine că o conversație săracă, cum este a mea, nu poate să vă placă. Faust. Privirea ta o vorbă îmi spune mai mult decât orice înțelepciune. Îi sărută mâna. Margareta. De ce vă osteniți? O mână ca aceasta puteți o sărutați? Ce aspră-i palma toată! Cu multe nevoit am fost să mă trudesc. Măicuța-i rânduiala întrupată. Trec. Marta. Și dumneavoastră, domnul meu, călătoriți mereu? Mefistofel. Ah, meșteșugul, datoria, neîntărâtă și nemână. Cu ce durere câteodată părăsim cu tare sau cu tare loc, dar voie n-avem să ne oprim. Marta. În anii tineri, haida de... Când totul ți-e la îndemână, mai merge să te ții de hoinăreli prin lume. Dar timpul greu, când toate atât de-a nevoie se fac, când te târăști spre groapă singur, cărui burlac îi poate fi pe plac? Mefistofel. Când mă gândesc la asta, groaza mă cuprinde. Marta. De aceea, scumpe domn, mai cumpăniți. Din inimă mi-e sfatul, chibzuiți. Trec. Margareta. De ochi vorbiți, de înțelesul unei vorbe, curtoazia vă servește. Aveți însă atâția prieteni, câte unul vă însoțește. Ei înțeleg mai bine lucrurile decât mine. Faust. O, înțelegerea! Ceea ce poartă asemenea numire, adesea e doar vanitate, mărginire. Margareta. Cum? Faust. Că simplitatea, nevinovăția, niciodată nu se cunosc pe ele însele, nici prețul nu și-l știu. Că modestia și smerenia sunt cele mai înalte, mai rare daruri ale naturii care atâtea împarte cu risipă. Margareta. Dacă vrei să te relaxezi câteva minute, îți place să citești și nu ai timp, sau îți plac pur și simplu operele autorilor clasici, aici este locul potrivit. Intră pe canalul de YouTube Universul Cărților Audio și dacă îți plac audiobook-urile mele, dă-mi un like, un share și un subscribe. De-ar fi să vă gândiți la mine doar o clipă, mă voi gândi neîntrerupt la dumneavoastră în schimb. Faust, ești singură mereu, dar ai atâta timp? Margareta, gospodăria noastră-i mică, dar cere trudă, liniștea și tihna ni le strică. Cum slujnică n-avem, sunt nevoită la de toate. Gătesc și mătur, croșetez și cos, alerg de dimineața până în noapte. Măicuța e cumplit de atentă la orice, cu toate că nu suntem tocmai strâmtorate. Din contră, ne-am putea mișca mai mult ca alții, căci tata ne-a lăsat avere frumușică. O casă și o grădină avem lângă cetate. Acum și zilele-mi sunt mai liniștite. Un frate am care-i soldat. Aveam și o surioară care a murit. O, suferința ei, ce mult m-a îndurerat! Pe umeri însă încă o dată toată cazna-aș lua, atât de dragă mi era copila. Faust, era un înger dacă-ți semăna. Margareta, eu am crescut-o, cât de tare mă iubea. Veni pe lume după ce murise tata. Pe mama o credeam pierdută, așa de greu zăcuse iarna toată. Se ridica numai încet din boală, că nu se mai putea gândi ea însă și sufletelul să și-l alăpteze.
și astfel singură și zi cu zi eu o crescui cu lapte și cu apă. În brațe o țineam și în poală, din piciorușe da, zdrobindu-mă zâmbea. Faust. Și o fericire ai simțit cea mai curată. Margareta. Dar și atâtea ceasuri grele, căci noaptea leagănul micuței sta chiar lângă patul meu. De-abia mișca, mă și trezeam și trebuia să o iau la mine și să-i dau să bea, să mă ridic dacă plângea, s-o port săltată încolo și încoace prin odaie, în zor să spăl și scutece încovată, apoi să alerg până în piață și să îngrijesc de vatră. Și toate astea fără ca o zi să treacă, nu-i de mirat că uneori și râvna seacă. Dar cel puțin când treaba e sfârșit, mănânci cu poftă și odihna îți priește. Trec. Marta. Oricum ar drege-o, orice fac, tot bietele femei trag scurta. Ce greu îndupleci pe un burlac. Mefistofel. Atârnă numai de făpturi asemeni dumitale să mă învețe a apuca pe altă cale. Marta. Spuneți-mi drept, nu ați găsit încă pe nimeni și inima nu e cuprinsă sau legată undeva? Mefistofel. Proverbul spune că nimic nu prețuiește cât o femeie bravă, cât o vatră care este a ta. Marta. Vroiam să întreb de nu v-a încercat vreodată pofta? Mefistofel. Am fost mereu bine primit și pretutindeni. Marta. Vroiam să zic un gând așa mai serios, nu v-a luat? Mefistofel. Ah, cu femeile nu-i bine să glumești. Marta. Ah, nu mă înțelegeți. Mefistofel. Cât de rău îmi pare, dar văd cu mine cât de bună ești. Trec. Faust. Când în grădină am venit, tu m-ai recunoscut numai decât? Margareta. Nu ați văzut, mi-am aplecat ploapele. Faust. Îmi poți ierta purtarea și libertatea ce-mi luai nestăpânită când ai ieșit din catedrală? Margareta. Drept să vă spun, eram cam uluită. Nu mi se întâmplase niciodată așa ceva. M-am întrebat, văzută el ceva necuvincios în felul, în purtarea mea? S-ar fi părut că v-a venit așa neașteptat o fetișcană să opriți. Dar ce v-am bărbătat? Mărturisesc că mai apoi un simțământ prielnic dumneavoastră m-a cuprins și dintr-o dată m-am supărat pe mine însămi că pe dumneavoastră nu m-am supărat mai din adins. Faust. O, draga mea! Margareta, lăsați-mă o clipă. Culege o margaretă și rupe petalele pe rând. Faust. Vrei un buchet să aduni? Sunt flori risipă. Margareta. Un gând de joacă mă oprește. Faust. Cum? Margareta. Nu râdeți roguvă de mine. Rupe petalele șoptind ceva. Faust. Șoptești ceva? Margareta mai tare. El mă iubește, nu mă iubește. Faust. Suavă, dulce fată. Margareta continuă. Da, nu. Și încă o dată, de două ori. Rupând ultima petală cu bucurie. El mă iubește. Faust. Copila mea, cuvântul astei flori, destăinuirea cerului să-ți fie, te iubește, pricep ce înseamnă aceasta, te iubește. El îi cuprinde mâinile. Margareta, îmi ies din fire.
Faust, nu te cutremura, îngăduie privirii și strângerii de mână să rostească cei mai presus de orice rostire. A unuia să fii și o voluptate să simți ce trebuie în veci să dăinuiască. În veci, sfârșitul-i disperare, niciun sfârșit. Margareta îi strânge mâinile, se desprinde și fuge. Faust rămâne o clipă pe gânduri, apoi o urmează. Marta venind. E noapte acum. Mefistofel. Și-i timpul să plecăm. Marta. Eu v-aș pofti să mai rămâneți, dar locul-i blestemat pe unde ne plimbăm. Sunt ochi care văd și ochi ce întreabă. S-ar zice că prin preajmă nimeni nu are altă treabă decât să-i scodească stând la pândă după porți. Și vorbe ți-ies oricum o întorci, oricum te porți. Perechea tânără, pe unde o fi? Mefistofel. În partea aceea ne zburară aprinsele păsări de vară. Marta. Ea pare-i fi pe plac. Mefistofel. El, ei, de asemenea, și astfel toate după pravilă se fac. O căsuță în grădină. Margareta sare înăuntru, s-ascunde după ușă, își ține degetul pe buze și îi scodește prin deschizătură. Margareta. Iată că vine. Faust vine. Ah, ștrengărițo, așa mă îngâni. Ce bine că te întâlnesc. O sărută. Margareta îl sărută și ea. Stăpânul meu, cum te iubesc! Mefistofel bate la ușă. Faust lovește din picior. Cine-o fi? Mefistofel. Un prieten e. Faust. Un animal. Mefistofel. E timpul de a ne despărți. Marta vine. Da, e târziu. Faust. Permiteți să vă însoțesc. Margareta. Nici gând, măicuța mar. Adio. Faust. Trebuie să pleci. Cu bine. Marta. Adio. Margareta. La revedere, în curând. Faust și Mefistofel pleacă. Margareta. Ah, Dumnezeule, ce om și ce gândire! La câte cugetă, cu câte mintea șostenește! Stau rușinat în fața sa și spun la toate câte-mi spune da. Un biet neștiutor copil mă simt și nu pricep la mine ce găsește. Pleacă. Pădure și peșteră. Faust singur. Mi-ai dat, din toate tu mi-ai dat, sublime duh. În flacără nu în zadar obrazul către mine l-ai întors. Mi-ai dat natura drept regat, putința de-i simți splendoarea fără de hotar. Nu sunt aici doar oaspete mirat și rece. În adâncimea ei, eu văd ca-n pieptul unui prieten. Prin fața mea, viața cu alai de forme trece. Și frații tu mă înveți să-mi cunosc, frații din aer, apă, din desiși, să le înțeleg cuvântul. Iar când furtuna duduie prin codru, de nu mai știi încotro să apuci, când bradul uriaș se prăbușește și în cădere alte trunchiuri sfărâmă și silește, când dâmbul sună ca mormântul, în adăpostul peșterii mă duci. Atunci în mine însumi mă deștept. Minunile mi-arăți din propriul meu piept. Iar când se întâmplă luna să răsară, tumultul dinăuntru îmblânzind, mi-apar pe stânci și în umed crâng o lume de demult, figuri de argint, ce contemplarea aspră mi-o destind. Ce bine simt că n-avem parte de desăvârșire,
acestei voluptăți care mă face vecin cu zeii, tu îi adaugi un rău însoțitor de care nu mă pot desface, cu toate că obraznic, rece și pe orice cale în fața mea mă umilește, cu toate că nimic preface cu o simplă vorbă darurile tale. În pieptul meu un foc sălbatic el stârnește, îndemn spre acea făptură prea frumoasă. Mă zbucium, ah, între dorință și plăcere și în mijlocul plăcerilor tânjesc după dorință. Mereu acest vârtej mă cere. Mefistofel apare. Mefistofel, nu ești sătul de viața ce începuși s-o duci? Dacă o lungești, cum poate să-ți mai placă? E bine să o încerci odată, dacă apoi spre ceva nou apuci. Faust, să ai și alte trebi, ce bine ar fi. De ce mă chinuiești într-o bucuroasă zi? Mefistofel, ei bine, am să-ți cruți odihna. În toane bune, iarăși nu te-am nimerit. O, mare lucru n-am să pierd, pierzând un prieten într-atât de sucit. Mă ostenesc de dragui noapte, zi, dar niciodată boierului nu-i poți citi din ochi de e pe plac sau nu. Faust, acesta-i tonul, singurul ce-l nimerește. Vrea mulțumire că mă plictisește. Mefistofel, cum ți-ai fi dus viața fără mine, sărmane pământean? De întortocheate închipuiri, de greu alean te-am vindecat pe timp îndelungat. De n-aș fi eu, erai de mult plecat de pe întinderea terestră, urmă nelăsând. Ce cauți printre stânci și peșteri, nărav de buvniță îngânând? Ce hrană scoți ca un brotac din mușchiul umed și din steiul înrourat? Frumoasă, dulce pierdere de vreme! Mai stăruie în trupul tău savantul, doctorul, pe care încă ieri l-ai blestemat. Faust, cum vei pricepe tu puterea de viață ce-o beau cu treierând sălbăticia? Dacă ai putea să o bănuiești, ai fi destul de drac să nu-mi îngădui bucuria. Mefistofel, nepământească fericire, a sta întins pe munte în rouă și a cuprinde cer, pământ, cu brațele amândouă, a te umfla ca să devii un Dumnezeu, a scormoni tot mai adânc mereu și a retrăi în tine zilele genezei. A resimți puternic, mândru, nu știu ce, iubind a te împrăștia în tot ce e. Pe urmă pământeanul să dispară și intuiția supremă să apară. Cu un gest, ca să închei, nu spun cuvântul cum. Faust, ce scârbă mi-e de tine! Mefistofel, nu vă convine! Aveți un drept la indignare, nu-i voie să amintești unor urechi prea caste de aceea ce chiar inimile foarte caste nu sunt înclinate a se lipsi. Dar fără a face vorbă mare, permis îți este singur câteodată să te minți. E o plăcere și aceasta, îndelung însă nu prea suporți, căci dacă ține te destramă în nebunie, tulburare, teamă. Destul acum, iubita ta stă în odaie și totul îi devine strâmt și jalnic. Nu ieși din inimă oricum te porți, căci te iubește negrăit și prea puternic. La început ardoarea ta se revărsa din matcă, ca râul adunând zăpezi topite. Căldura i-ai turnat-o în suflet, azi însă valurile tale sunt micite. Decât să zăbovești, tornând prin codri și în fire, stăpân al meu și mare domn, eu cred că ar fi mai potrivit și în ton aprinsul sânge, sângele de fată tânăr, să-l răsplătești pentru iubire. Căci vremea îi se pare acum grozav de lungă,
Stă la fereastră și privește cum se alungă, cum norii trec peste cetate. Și ziua întreagă, nopți pe jumătate, o păsărică, dacă aș fi, ea cântă. E bucuroasă uneori și trist ades. Și altă dată o neacă plânsul, lacrima și-o zvântă. Apoi, precum se pare, iarăși liniștită și necurmat îndrăgostită. Faust. Te văd în toată goliciunea, șarpe, șarpe. Mefistofel în sine. Ah, de te-aș prinde. Faust. Ridică-te și piei din fața mea, blestematule. Nu-mi mai aduce aminte de făptura ei frumoasă. Nu-mi mai aprinde în cuget și în simțire dorința către trupul dulce peste fire. Mefistofel. Ce va urma? Ea crede că ai fugit. Și în parte aceasta e adeverit. Faust. Îi sunt aproape ori și cât aș fi departe. Nu pot uita și nu pot pierde până în moarte. De gelozie ard chiar și atunci când gura iubitei mele atinge crucifixul cu minecătura. Mefistofel. Aflați că pentru puii gemeni, ce după vorbă pasc în crini, vă învidiam și eu puțin. Faust. Codoșule, să piei de aici. Mefistofel. Frumos, voi înjurați, eu râd, căci Dumnezeu, care băiat și fată a făcut, noblețea acestei meserii recunoscând, prilej le-a dat numai decât. Pleacă de aici, că-i mare vaier. Când zic să pleci, te îndrum către iubită și nici de cum spre moarte. Faust. De fericire alăturea de ea, ce mă desparte? De m-aș putea încălzi la pieptul ei. Nu-i simt eu oare întotdeauna lipsa? Făptură sunt fără temei. Nu-s eu fugarul fără adăpost? Nu-s eu neomul fără liniște și rost, care vuind ca o cascadă, din stâncă în adâncime vrea să cadă? Iar ea, cu simțurile abia trezite, copilă doar, sălășluind pe un plai, gospodărindu-se în țarcul unui rai. Și eu, cel urgisit de Dumnezeu, n-avui destul că apucai în pulbere să sfarm a lumii stâncă. A trebuit și ei să-i clatim pacea. De o jertfă ai avut nevoie, iad. Ajută-mi, diavole, durata spaimei să-mi o scad. Ce trebuie să vie, vie îndată. Destinul ei pe mine cadă. Blestemul s-adună. Strivit să pierd și eu cu ea împreună. Mefistofel. Cum fierbe iar, ce jar, ce clocot. Întoarce-te, nebunule, și o mângâie. Când un asemenea căpșor nicio ieșire trează nu mai găsește, crede că-i sfârșitul. Trăiască cel cu inima vitează. Tu mi-ești de altfel îndeajuns de îndrăcit. Găsesc că în lume nu-i nimic mai searbă ci mai vrednic de disprețuit decât un drac ce desperează. Odaia Margaretei. Margareta singură la roata de tors. Liniștea mea, odihna toată, nu le mai aflu, ah, niciodată. Când el lipsește, lumea-i mormânt. Mă pierd de jale și nu mai sunt. Sărmanul meu gând s-a rătăcit, sărmanul meu suflet s-a risipit. Liniștea mea, odihna toată, nu le mai aflu, ah, niciodată. După el mă uit pe geam afară, după el doar ies iară și iară. Aleasă-i făptură și în altui mers, ochii puternici, surâsul neșters, vorba-i ce curge ca râul vrăjit și, ah, sărutarea m-au otrăvit. Liniștea mea, odihna toată, nu le mai aflu, o, niciodată.
numai spre dânsul pieptul meu crește, inima bate, jarul sporește. Să-l sting în săruturi, ah, de-aș putea, în văpaia sa să pieraș vrea. Grădina Martei, Margareta Faust. Margareta, făgăduiește-mi, Henric. Faust, tot ce pot. Margareta, dar cu religia cum stai, spune-mi, te rog. Om negreit de bun ești tu, dar mi se pare că nu prețuiești prea tare. Faust, simți că sunt bun cu tine, draga mea. Pentru cei dragi, viața eu mi-aș da. Și gând nu am de a răpi cuiva biserica. Margareta, nu e de ajuns, căci trebuie ca să și crezi în ea. Faust, să cred? Margareta, o, de-aș putea să am asupra ta înrăurire, sacramentele nu le cinstești. Faust, își au și el un rost. Margareta, dar nu le ceri, la liturghie și la spovedanie de mult tu n-ai mai fost. În Dumnezeu mai crezi? Faust, cine e acela, draga mea, care ar putea să spună, cred în Dumnezeu? Preoți și înțelepți de-a întreba, răspunsul lor batjocură ți s-ar părea, zvârlit în fața celui ce întreabă. Margareta, atunci credința ta e slabă. Faust, cuvântul nu-mi răstălmăci, iubita mea, căci cine se va încumeta un nume ca să-i dea? Și cine va îndrăzni să spună, cred în el? Sau cine cu tezava răzvrătire, spunând, nu cred în el? A tot cuprinzătorul, marele inel, a toate păstrătorul, nu ne cuprinde el pe toți, pe tine și pe mine în sine? Nu se bolțește cerul colo sus, nu ni se întinde un tărâm spre răsărit și spre apus? Nu se ridică în zări, clipind cu prietenie, stelare trupuri din adânc de veșnicie? Privirile nu se întâlnesc aprinse, line, nu te pătrunde până în suflet tot ce se țese în taină în toată firea și într-o ascunsă arătare lângă tine? Cât e de mare inima cu toate să-ți o umpli și dacă în simțământ te încearcă fericirea, numește-l cum vei crede, numește-l bucurie, inimă, iubire, Dumnezeu. Un nume eu nu am pentru aceasta, simțământ e totul. Un sunet gol și fum e orice nume acoperind cu negură, un foc ceresc, un sâmbure de lume. Margareta, frumos și bine-i tot ce spui, de iau aminte. Și preotul o spune cam la fel, pe locuri folosește doar alte cuvinte. Faust, o spun sub ceruri inimile toate și fiecare în limba sa, de ce n-aș spun-o și eu între mea? Margareta, te ascult și aproape cred că este așa, dar lucrurile nu sunt drepte pe deplin. Prin legea ta nu ești creștin. Faust, copil, ce drag copil! Margareta, nu mi face nicio bucurie de a te vedea în asemenea tovărășie. Faust, cum? Margareta, omul care te însoțește, în suflet ură nu mă întrezește. Nimic în viața mea până acum, un junghi sub coaste nu mi-a dat, precum ăst om ce inima mi-o strică. Faust, nu-ți fie frică. Margareta, când e de față, sângele se înfurie în mine și doar eu nu vreau decât bine. Pe cât doresc să te întâlnesc, pe atât de omul acesta mă îngrozesc.
și nu știu cum, la orice ticălușie, din partea inima se așteaptă. Dar Dumnezeu mă iartă dacă sunt nedreaptă. Faust. Năstrușnici trebuie să fie, ciuvici căzute ca din lună și buruieni de asemeni de tot soiul. Margareta. N-aș vrea să facem casă împreună. De câte ori pe ușă intră, privește abajocură și cată să se încrunte. Îl vezi că nu se încălzește de nimic și este scris pe frunte că nu-i în stare de a iubi vreun suflet. Mă simt așa de bine în brațul tău, așa de liberă, mă ia așa de cald, de nu m-ar sugruma ăst spirit rău. Faust. Tu, înger, cum le simți pe toate? Margareta. Aceasta într-atât mă copleșește că de câte ori e lângă noi, mă prind păreri netoate că nu te-aș mai iubi. Când e aici, îmi amuțește rugăciunea și aceasta mistuie ființa. Henric, nu simți și tu la fel? Faust. N-ai încotro, antipatia te încearcă. Margareta. Va trebui să plec acum. Faust. Oh, niciodată nu voi putea să-ți stau alături un ceas măcar și piept la piept să se pătrundă suflet de om, suflet de fată. Margareta. Dacă aș dormi în casă singură, ce bucuros deschis zăvorul l-aș lăsa la noapte. Măicuța însă prea adânc nu doarme și aș muri pe loc de n-ar vedea. Faust. De n-aș ști sfat, aș fi nătâng. Ține sticluța aceasta. Picuri trei în băutura ei îi învălesc natura în somn plăcut și adânc. Margareta. Cum mă silesc să fiu pe voia ta. Nădăjduiesc că picăturile nu-i vor strica. Faust. Te-aș sfătui eu oare de-ar fi altfel? Margareta. Ajunge doar să te privesc pierdută ca să apuc pe cale după vrerea ta. Făcui și până acum atâtea pentru tine că de făcut nimic aproape nu-mi rămâne. Pleacă. Apare Mefistofel. Mefistofel. Pleacă maimuța. Faust. Iar ai spionat. Mefistofel. Prinsei pe larg și bine ce prinsei, domnule doctor, azi ați fost catihetizat. Nădăjduiesc să vă priască vorba ei. Sunt fetele grozav interesate să știe dacă cineva e credincios, căci dacă cineva credinței se supune, acela li se va supune și lor și astfel totul se înlănțuie frumos. Faust. Ce monstru ești! Nimic nu vezi pe drumul drept și mare. Nu vezi cum sufletul acesta, drag, fidel, plin e de credința sa, ce singură mântuitoare îi se pare. Nu vezi cum sufletul acesta se zbate sfânt îngrijorat, că e pierdut cel mai iubit bărbat. Mefistofel. O, senzual, suprasensibil pețitor, te poartă o fetișcană binișor de nas. Faust. Tu, corcitură de noroi și foc. Mefistofel. E plină mintea fetei de invenții că trebuie să sar pe loc. Când sunt de față, fata nu se simte bine și strașnic se pricepe în fizionomie. S-a întrecut cu învățatul. Sub mască-mi dibuiește nu știu ce intenții. Simte pe semne că aș putea să fiu un geniu sau poate chiar împielițatul. Ei, și la noapte? Faust, ce îți pasă? Mefistofel, îmi am și eu aici plăcerea mea, ia că-mi pasă. Ți-a plăcut episodul?
dă-i subscribe și vei avea acces la celelalte pregătite. Nu uita să dai și comment și share pentru ca toți să afle unde pot găsi audiobook-uri gratis.